Salut și bună dimineața! Astăzi este o dimineață așa puțin mai mohorâtă de duminică, dar m-am gândit de astăzi să facem un lucru nou. Adică de astăzi eu să vin cu niște clipuri în care să ne distrăm puțin mai mult, în care să vorbim puțin așa despre viață, despre lucruri care ne interesează. Uite, pasiunea mea este pentru tot ceea ce înseamnă sporturi cu motor. Formula 1, motociclism și absolut orice este un sport cu motor, chiar și cele nautice și așa mai departe. Ieri mă uitam inclusiv la DTM-ul din 2025. Îl dau cei de la Extreme Sport, în reluare varianta de anul trecut. Plus, astăzi este cursă de motociclism. Ce spuneți? Cine vă place din motociclism? Ce părere aveți despre acest subiect? Vreți să-l abordăm mai mult, să vorbim despre lucruri care ne pasionează pe fiecare în parte? Lăsați-mi în comentarii și o să facem clipuri pe așa ceva. V-am pupat!